când încă se îngâna ziua cu noaptea, adică pe la ora 5 dimineața, înainte ca roa să părăsească firicelele de iarbă, harnicul primar al municipiului Giurgiu a convocat o conferință de presă fix la locul de pornire al execuției publice a țânțarilor. Numai că țânțarii nu știau asta. După îmbrățișare cu pilotul avionului cu prafuri de adormit vigilența insectelor, matinalul nostru primar a venit în fața camerelor, încercând, printre pleznituri, să convingă poporul giurgiuvean că țânțarii au pile la guvernul Ciolacu și de aceea executivul României nu a elaborat un plan național de desțânțarizare, așa cum a făcut bulgarii, ai căror țânțari sunt în opoziție. Bună dimineața tuturor! Vă mulțumesc frumos că ați venit aici, încă o dată, ca să se convingă toți giurgiuvenii că facem tot ce putem. Ne va costa aproximativ 3 miliarde în total până acum, dar ne facem datorii. Zi de zi, cu tunurile, în fiecare dimineață, sâmbătă și duminica, și de câte ori putem cu intervenția aeriană. Chiar dacă colegii noștri, vecinii noștri din Bulgaria, mulțumesc frumos, au un plan național de combatere a țânțarului pe toată lunga Dunării, noi ne facem datorie. Aș fi vrut ca să avem și noi un program național, astfel încât să dea și comunele învecinate și pe un areal de 30 de kilometri. Vă mulțumesc frumos încă o dată că ați venit. Doamne ajută! Plecând din fața camerelor de filmat, harnicul și vașnicul primar a scăpat printre dinți o propoziție simplă, dar edificatoare. Nici directorul adjunct al GSP, Emil Epure, nu a stat liniștit la poză, ba chiar un pârdalnic de țânțar, ofticat de situația ingrată în care sunt puse bietele insecte, i-a intrat în ureche să-i șoptească oarece blesteme. Bună dimineața, conform programării Giurgiu Servicii Publice, a demarat astăzi a doua etapă a dezinsecției aeriene. Astfel vom acționa pe 5 zboruri, vom folosi insecticid Solfac. Producătorul recomandă o concentrație între 0,4 și 0,8%. Noi vom folosi concentrația maximă de 0,8%, astfel vom folosi 8 litri de insecticid Solfac la 1000 de litri de apă. Vom demara și mâine cu alte 4 zboruri, folosind alte substanțe, Amplat și Vectobag. Puțin tulburat de ora matinală cu care nu sunt obișnuiți poeții, după o noapte de osanale pe Facebook, viceprimarul Ionel Muscalu și-a băgat capul în poză, explicând giurgiuvenilor de unde urmează să răsară soarele, că substanțele sunt eficiente, că țânțarii sunt și ei oameni, ca la final să medalieze jurnaliștii pentru că s-au trezit cu noaptea în cap pentru nimic. Vedem răsăritul de soare în față, în spate avionul care tocmai s-a întors din prima cursă și pe care l-ați filmat cu tot ceea ce a pregătit, preparat și cu ce s-a dat asupra orașului. Sigur că aici e plin de țânțari, suntem în afara orașului, undeva la marginea orașului, la granița între Giurgiu, pădure și Oinacu, și vedem și sursa pentru care am venit astăzi aici. Sunt atâția țânțari aici încât fiecare dintre dumneavoastră trebuie să primească o medalie pentru că în dimineața asta v-ați trezit în primul rând și apoi pentru că ați văzut cu adevărat că nu se umblă la soluții, că sunt cele reale, că sunt cele utilizate și care sunt pe de altă parte și avizate de Ministerul Sănătății. Și eu cred că, așa cum a zis și domnul primar ceva mai devreme, lupta asta nu încetează până când nu scăpăm de ei. Aceasta nu este o știre. Este o poveste de adormit giurgiuvenii cu țânțari și avioane.